Vă salutăm de pe frecvențele Europa FM și nu doar atât, suntem și cu imagini video pe pagina noastră de Facebook, Radio Europa FM, dar și pe canalul nostru de YouTube. Vă mulțumim pentru că ne sunteți alături, mai ales că avem un subiect foarte interesant. Știm foarte bine că miturile nu ne tratează, dar despre ce este vorba mai exact, ei bine, vom elabora această discuție alături de domnul dr. Cristian Mihail Niculae, este alături de noi, medic specialist boli infecțioase. Domnul doctor, bună ziua și bun venit la Europa FM. Bună ziua, vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și pentru subiectul abordat, care are o deosebită importanță în contextul actual și nu numai, așa cum o să vedem în continuare în funcție de discuția pe care o să o avem. Sper să conving cu anumite dubii care încă există legate de... Eu sunt convins că așa va fi cazul, mai ales că avem așa, avem o parte dintre noi care caută imediat o soluție, de fapt, un răspuns favorabil bolilor pe care le traversează în antibiotice. Și aș vrea aici să ne gândim un pic dacă este bine, dacă nu este bine și care sunt momentele, de fapt, în care trebuie să apelăm la acest tip de medicamentație. Dar, până atunci, aș vrea să vă pun o întrebare destul de ușoară. De foarte multe ori ajungem să simțim acele prime momente în care răcim, acele prime simptome. Și aș vrea să vă întreb care este cea mai eficientă abordare la primele semne de răceală. În primul rând ar trebui să ne gândim că dacă avem aceste simptome, ar trebui să rămânem cumva acasă, de la locul de muncă, de la școală, de la facultate, să scădem cumva riscul de a îmbolnăvi pe cei din jur. Apoi e nevoie de o cuantificare a situației medicale făcută cumva de pacient, în sensul că trebuie să avem o educație de fond care să ne spună ce înseamnă răceala comună, care sunt simptomele alarmante care ar trebui să aducă pacientul la medic și la cine apelează prima dată, că este foarte important. Dacă apar lucruri, așa cum spuneam, care alarmează pacientul, respiră dificil, să zicem, febra persistă peste câteva zile, am valori foarte mari ale febrei, apare erupții cutanate și o serie întreagă de alte elemente, ar trebui contactat în prima instanță medicul de familie. Este cel mai apropiat medic pe care îl avem și care ne și cunoaște istoric. Și apoi, în funcție de aceste lucruri, fie o discuție, fie o întâlnire cu medicul de familie, poate fi cazul de adresarea către un specialist la o cameră de gardă, la un spital mare, chiar un spital de boli infecțioase. Sunt câteva simptome alarmante de care trebuie să ținem cont. Și acest lucru e foarte important, se va decide și în funcție de evoluția clinică a pacientului. Dacă suntem spre o agravare continuă a simptomatologiei, avem nevoie de avizul unui specialist. Altfel, putem trata acasă așa cum există recomandările generale. Iar dacă suntem în această zonă în care, într-adevăr, simptomele noastre sunt unele destul de agresive, am consultat și medicul, cu siguranță el ne va spune tocmai ce avem de făcut, dar aș vrea să profit de prezența dumneavoastră și să vă întreb, când este recomandat să luăm antibiotic și de ce? Recomandat este să luăm antibiotice atunci când vorbim despre infecții bacteriene. De cele mai multe ori, răcelile comune, infecțiile cu care ne întâlnim sezonier mai ales, sunt cauzate de boli virale. Și acestea nu se tratează cu antibiotice. Acesta ar fi mesajul foarte clar pe care trebuie să-l transmitem mai departe. Deci antibioticele se folosesc doar pentru infecțiile bacteriene. Și ele se prescriu la indicația unui medic întotdeauna, care are fie o dovadă certă a unei infecții bacteriene, fie o suspiciune clinică după ce consultă pacientul și după ce face uneori niște investigații destul de înalt. Uneori chiar nu putem afirma care e cauza cu certitudine, dar sunt unele patologii, unele răceli, unele boli acute, respiratorii sau alte patologii urinare, de exemplu, unde ne certifică că este vorba despre o infecție bacteriană cu siguranță sau cu mare probabilitate. Și atunci avem nevoie de prescriere de antibiotice. E bine, în mod natural ajungem și în acest punct. Am aflat acum de ce, dar aș vrea să vă întreb în același timp de ce este absolut necesară prescripția medicală
înainte de a lua un antibiotic și de ce vrem să le amintim oamenilor să nu ia antibiotice așa de capul lor, la fel cum, tot la fel de natural, merge și întrebarea de ce este important să respectăm perioada de administrare. Știu că avem administrare la ore fixe și de multe ori noi spunem, am depășit cu o oră, două, hai că nu-mi fi chiar un capăt de lume. Așa că, domnule doctor, este un capăt de lume sau nu? Este foarte important să respectăm prescripția medicală de antibiotice pentru că acest lucru vine cu niște recomandări medicale stabilite care sunt și corecte din punct de vedere științific. În acest sens, și indicația, deci doar prescrierea în sine, înseamnă că se adresează unei patologii bacteriene fiind corectă de altfel. Apoi contează foarte mult faptul că aceste medicamente pot avea o serie întreagă de reacții adverse și în funcție de clasa din care ele fac parte. Și un medic poate să stabilească întotdeauna care sunt contraindicațiile pentru administrare. Noi avem pacienți fragili, vârstnici cu diverse probleme cronice de sănătate sau gravidele, de exemplu, reprezintă un status aparte și acolo trebuie să știm care sunt acele antibiotice care sunt contraindicate pentru a împiedica apariția unor reacții adverse destul de grave. Aceasta ar fi o problemă, o consecință directă dacă prescrierea este incorrect aleasă. Există și varianta în care prescrierea de antibiotice poate să conducă la rezistența bacteriilor la aceste antibiotice și în acest fel vom ajunge la transmiterea lor și la apariția unor infecții care sunt mult mai dificil de tratat, atât în comunitate, dincolo de porțile spitalului, cât și în cadrul spitalului. De aceea avem această nevoie de a avea o rețetă din partea unui specialist. Și sigur că este de asemenea important nu numai alegerea antibioticului și modalitatea de a administra care trebuie să fie sub indicație certă legată de doză, durată, pentru că astfel ajungem la un tratament eficient al patologiei infecțioase bacteriene pe care o tratăm și împiedicăm pacientul cumva să ajungă din nou la medic pentru reevaluare. Deci eficiența este elementul cheie care răspunde concret la această întrebare. Eficiența când vine vorba de a nu respecta intervalele de timp, care sunt foarte importante. Pe de altă parte, dacă luăm în exces, vom ajunge la apariția reacțiilor adverse, care uneori pot pune în pericol, în mod direct, viața pacientului. Ceea ce nu este de dorit, asta este clar. Aș vrea să mai insist un pic în această zonă, cu riscul că ne și repetăm un pic, și anume care sunt riscurile autoadministrării antibioticelor. Este foarte important să transmitem cât mai clar acest mesaj și oamenii care ne ascultă să știe de ce nu trebuie să facă asta. Pentru că, așa cum spuneam, de multe ori autoadministrarea de antibiotice înseamnă un diagnostic care nu e corect, de multe ori întârzie prezentarea la medic, lucru care uneori poate fi grav în sensul că pacienții pot avea alte cauze pentru problemele pe care le au. De multe ori, administrând antibiotic fără indicație medicală, acest lucru înseamnă că administrăm fără să investigăm puțin, să știm despre ce este vorba, dacă este nevoie de așa ceva, și apoi, într-un pas ulterior, împiedicăm pozitivarea unor probe chiar și în spital, pentru că unii pacienți se vor interna dacă au o evoluție nefavorabilă, vom masca acele probe bacteriologice care ne spun despre ce microb este și evident din care dorim să avem o antibiogramă. Lucru extrem de important. Nu mai vorbim de răspunsul la întrebarea de mai devreme, care înseamnă reacții adverse pe care pacienții în general nu le cunosc în totalitate și altele precum apariția infecțiilor clostridioides dificile, de exemplu, da? E o bacterie care provoacă infecții digestive, diaree, la pacienții care utilizează antibiotice, de asemenea, uneori cu risc de afectare severă a stării de sănătate a pacientului și același fenomen care este în desfășurare și în expansiune, face parte din această pandemie silențioasă, dacă o putem numi așa, și anume fenomenul de rezistență a bacteriilor la antibiotice, care vor conduce ulterior la aceste infecții mult, mult mai dificil de tratat, chiar și în spitale.
Sper din tot sufletul că ne găsim răspunsuri la aceste subiecte și cu toții în acest moment realizăm de ce nu este bine să luăm antibiotic după capul nostru, ca să mă exprim pe șleau și cât mai clar pentru toată lumea. Vă reamintesc, subiectul pe care îl abordăm ar fi miturile nu te tratează. Suntem împreună cu domnul dr. Cristian Mihail Niculae, este medic specialist boli infecțioase. Astfel, domnule doctor, aș vrea să vă mai întreb care ar fi principalele aspecte pe care trebuie să le aveți în vedere în momentul în care recomandați administrarea unui antibiotic. În primul rând să înțelegem că antibioticele nu tratează bolile bacteriene și bolile virale, răcelile comune nu se tratează cu antibiotic. Deci cel mai important lucru ar fi indicația certă de prescriere. Apoi trebuie să luăm în calcul o serie întreagă de lucruri dincolo de această indicație pe care am stabilit-o. Respectiv, terenul pe care survine patologia infecțioasă acută și indicația de prescriere, ce probleme de sănătate deci are pacientul nostru, are probleme cu rinichi, are probleme cu ficatul, se știe alergic la anumită clasă de antibiotice, vorbim despre o pacientă care este însărcinată, toate aceste lucruri sunt esențiale în alegerea și în prescrierea de antibiotice. Și uneori sunt lucruri foarte puțin cunoscute, care asupra cărora, dacă nu insistăm, nu reușim să culegem informațiile necesare, iar acest lucru poate avea un impact deosebit de important, atât în ceea ce privește și ineficiența tratamentului, dar și apariția reacțiilor adverse, așa cum spuneam anterior. Sunt elemente foarte importante în momentul în care traversăm o provocare cauzată de o boală, de aceea ne reamintim să nu fugim după o medicamentație pe care o alegem de capul nostru și să urmărim întocmai sfaturile doctorilor și în același timp să mergem la medic în momentul în care, cum a spus și domnul Cristian Mihail Niculae, în momentul în care simptomatologia devine destul de periculoasă, aș putea spune, domnule doctor? Da, sunt uneori sunt semne alarmante, cum le numim noi, de exemplu respirația dificilă sau, acum știm, după pandemia de coronavirus, mulți pacienți au acasă deja pus oximetru și au învățat din diverse materiale, din diverse sfaturi în această perioadă, când anume să vină la medic, când începe să scadă saturația, de exemplu, sub 93%, iarăși ar fi un fel de sfat general, o recomandare, pe care înainte de pandemie nu știam. Nu știam să educăm în acest sens pacienții. Ar fi și mici avantaje ale acestei pandemii la nivel cel puțin de învățare. Domnul doctor, aș vrea să vă întreb pe dumneavoastră de data aceasta. Cum vedeți statisticile care ne indică faptul că un procent ridicat de români consumă antibiotice fără prescripție medicală? Statisticile sunt îngrijorătoare și acest lucru înseamnă o contribuție deosebită, din nefericire, la situația epidemiologică pe care România o traversează în ultimii ani. Respectiv, am ajuns țara cumva din Europa, care este tot timpul în primele din Europa, în ceea ce privește rezistența microbilor, a bacteriilor la aceste antibiotice. Și aceasta nu este numai o consecință în comunitate, dincolo de porțile spitalului, dar și în cadrul spitalelor uneori, pentru că ne confruntăm cu aceste bacterii foarte, foarte rezistente la antibiotice, să știți, uneori chiar imposibil de tratat cu antibiotice, și aceste lucruri capătă uneori aspecte dramatice în relația medic-pacient. Te uiți la un pacient, știi că ai fi avut resurse dacă am fi putut să împiedicăm acest lucru. Și consecințele vin atât din automedicația, cum spuneați, dar și dintr-o prescriere excesivă de antibiotice, de multe ori chiar și din partea medicilor. Și toate aceste lucruri au această consecință, pentru că antibioticele reprezintă o categorie de medicamente cumva unice în medicină. Respectiv, dacă pentru alte patologii prescrierea unui medicament și consecințele ei se răsfrâng numai asupra pacientului respectiv, prescriind antibiotice ajungem să avem un impact asupra mai multor oameni. În sensul că am tratat pacientul acum cu un antibiotic, microbii pe care îl colonizează, deci care trăiesc în armonie cu organismul uman, că avem miliarde de microbi, unii dintre ei vor deveni rezistenți. Mai departe, se vor transmite către alți pacienți. Și există posibilitatea să avem această rezistență fără să utilizăm excesiv în mod direct antibiotice, ci să luăm din altă parte, de la contactul cu un alt pacient,
și astfel să ajungem să avem infecții mult mai dificil de tratat. Este o explicație la care noi în mod normal nu ne-am fi gândit, în mod uzual nu ne-am fi dus acolo cu gândul, de aceea este foarte bine să conștientizăm aceste riscuri și în același timp să le și înțelegem. Ați menționat mai devreme relația pacient-medic. Aș vrea să merg cu discuția într-o zonă a sinergiei dintre medic și farmacist de data aceasta și aș vrea să vă întreb cum o vedeți din punct de vedere al uzului de antibiotice. Este o relație foarte importantă, care de multe ori, din nefericire, dacă nu este, nu este și în acest sens lucrurile contribuie și ele la această pandemie de rezistență la antibiotice pe care o trăim și care e în plină desfășurare și în următorii ani și consecințele sunt uneori devastatoare, vorbim de milioane de decese care se vor produce până în 2050, conform unei raportări de la Organizația Mondială a Sănătății. Deci este importantă această relație medic-farmacist în sensul în care medicul are o prescriere, farmacistul trebuie să o respecte și să ajute, să medieze relația medic-pacient în mod direct. Sunt sfaturi pe care uneori poate pacienții nu le înțeleg foarte bine și aici apare un deficit a relației. De multe ori se întâmplă nu voit, ci pentru că în camera de gardă sau sunt tot felul de probleme și poate unor sfaturile noastre către pacienți nu sunt foarte bine înțeles. Aici intervine farmacistul, care are un rol deosebit de important să explice uneori, să puncteze niște lucruri, așa cum medicul le-a recomandat către pacient. Interval, eventual, dacă avem probleme de stoc, să înțelegem pentru antibioticul respectiv, să înțelegem că recomandarea nu este vă înlocuiesc cu altceva și vă retrimit la medic să avem o altă prescriere care poate este la fel de adecvată pentru simptomatologia pe care o aveți. Deci să nu existe alternative în termen de alegere a antibioticului, ci doar lămurire și doar o mediere din partea acestuia recomandărilor optime pe care medicul ar trebui să le facă pentru pacient, care uneori, repet, poate nu sunt înțelese așa. Sfaturi cu adevărat prețioase și vă mulțumim tare mult pentru că sunteți alături de noi și ne ajutați să facem lumină în acest subiect și să îl înțelegem mai bine. V-aș mai propune încă o perspectivă pe care tot așa noi să ne... cu care noi să ne familiarizăm, și anume ce reprezintă din punctul dumneavoastră de vedere prescripția targetată și lupta rezistenței la antimicrobiene. Și aș vrea să ne dați un exemplu în acest sens, ca noi să putem înțelege. Lupta împotriva rezistenței este un termen, sau mă rog, cuprinde o serie întreagă de măsuri care pot să ajungă la o complexitate deosebită. Pentru ca un sfat general, de altfel, important este să înțelegem că lupta, mai ales în comunitate și nu în spitale, înseamnă o prescriere rațională și o utilizare rațională la recomandările medicului specialist sau ale unui medic, nu neapărat specialist de boli infecțioase, ale utilizării de antibiotice. Acest lucru este deosebit de important, având în vedere toate consecințele despre care am vorbit anterior. Ce element ar fi de asemenea de menționat este legat de situația în care avem de-a face cu o infecție bacteriană la care în mod ideal am și o antibiogramă. Să zicem, am o infecție urinară. Cum ar fi corect? Să am o probă microbiologică pe care am testat-o înainte să prescriu antibiotic, să știu ce microb am, să prescriu acel antibiotic adecvat pentru pacient care are cele mai puține reacții adverse și care are cele mai mici consecințe pentru restul microbilor care ne colonizează. Adică această presiune de selecție pe care o numim noi asupra microbilor, ca ei să nu mai devină rezistenți. Cu cât dau un antibiotic care acoperă mai mulți microbi, cu atât crește riscul de ca ei să devină rezistenți și uneori să fie transmiși. Și noțiunea de prescripție targetată ar include în special acest lucru, de a da cât mai țintit în funcție de microbul pe care l-am identificat și de antibiograma respectivă. Un alt exemplu de prescripție targetată înseamnă ca medicii să utilizeze acele antibiotice de primă linie, cum le numim noi. Adică uneori, în ambulator,
De exemplu, în tratamentul unei pneumonii. Nu este bacteriene. Nu este întotdeauna necesar să căutăm o cauză dacă pacientul nu este spitalizat. Pentru că noi știm care sunt microbii care cauzează pneumonie cel mai frecvent. Și în acest sens se prescrie o antibioterapie care acoperă acești microbi. Ei bine, chiar dacă nu l-am mai identificat și nu avem o antibiogramă, prescrierea unui antibiotic de primă linie, da, conform recomandărilor noastre actuale, reprezintă un alt exemplu de prescripție targetată în antibioterapie. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste răspunsuri. Domnul dr. Cristian Mihail Niculae, alături de noi pe frecvențele Europa FM, dar și în online prin acest clip video. Este medic specialist de boli infecțioase și ne bucurăm pentru că astăzi este alături de noi și ne ajută să înțelegem mai bine faptul că miturile nu ne tratează. Domnul doctor, în concluzie, dacă ar fi să sumarizăm toată discuția noastră într-o singură idee cu care noi să rămânem, toți cei care am ascultat în aceste momente intervenția noastră, care ar fi aceea? Să înțelegem că antibioticele se utilizează doar pentru a trata infecții bacteriene, să înțelegem că boli virale, răceala comună, COVID-19, nu se tratează cu niciun fel de antibiotic, mai ales că suntem în această perioadă imediat de după pandemie. Și de asemenea, m-aș bucura deosebit de mult ca și în România, așa cum se întâmplă în alte țări, pacientul să-și câștige dreptul sau să-l exerseze de a-l întreba pe medic de ce mi-ați prescris antibiotic. Aceasta ar fi cea mai bună variantă și nu de ce nu-i dați un antibiotic părintelui meu sau copilului meu. Există o presiune foarte, foarte mare din partea pacienților. Și acest lucru se întâmplă deja în afară. În afară există acest reflex de a întreba din partea pacientului de ce mi-ați prescris antibiotic. Și pacienții au nevoie de explicații clare, trebuie să-i convingem că acela este un diagnostic medical și utilizează niște medicamente care nu sunt medicamente de rutină pe care le poate folosi oricine în orice condiție. Un răspuns minunat, aș spune eu, și mă bucur pentru că rămânem și cu această perspectivă, nu doar cu ideea dumneavoastră, și anume și cu un îndemn la curaj să purtăm un dialog deschis cu medicul și să putem adresa și această întrebare. De ce am primit această prescripție medicală și să încercăm și noi să înțelegem. Domnul doctor, a fost o bucurie, vă mulțumim tare mult pentru că ați acceptat invitația noastră, pentru că ați fost alături de noi pe frecvențele Europa FM și în clipurile de pe pagina noastră de Facebook și pagina noastră de YouTube. Încă o dată vă reamintesc că am discutat cu domnul dr. Cristian Mihail Niculae, este medic specialist boli infecțioase și ne-a ajutat să înțelegem mai bine de ce miturile nu te tratează. Mulțumesc.